Brainrot. Totul a început de la un singur, care nici nu știu care a fost primul, sunt date pe piață, iar vă voi spune câteva, vreau să-mi spuneți pe care le recunoașteți. Tralerina Cappuccina, Cappuccina Asasina și tot felul cum ar fi Tralalera Tralala și multe altele, Tung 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 Sahur. Acestea au devenit populare prin vorbele ciudate pe care le spuneau. Acestea fiind în italian, având continuări în italian, iar ceilalți, cum ar fi americanii sau chiar românii și celelalte persoane care nu cunosc italiana, au avut de-a face. Mulți continuam și spuneam toate chestiile care erau acolo, dar noi nu știam ce înseamnă. Și de multe ori însemnau chestii urâte, ca și cu chestia care circulă pe TikTok cu ce înseamnă continuarea de la tralarero tralala. Mulți spuneau să nu mai spunem despre acestea, pentru că ele sunt ca o jignire la Dumnezeu, ceea ce este o chestie foarte urâtă pentru ortodoxi și celelalte care țin celelalte îndreptări care au legătură cu Dumnezeu, ca catolici, ortodoxi, tot felul. Chiar dacă și italienii țin cu Dumnezeu, sunt pe partea Italiei care nu țin cu el, probabil. Voi, vreau să spun o chestie, puteți să spuneți primele cuvinte, adică Balerina Cappuccina, Tung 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 Sahur, Tralala Tralala, dar niciodată să nu spuneți continuare, pentru că asta are întotdeauna de face cu cel mai mult. Este groaznic. Niciodată nu repetați acele cuvinte, cum ar fi continuările brainrot-urilor. Niciodată să nu aveți încredere în ce se spune pe internet până nu o vedeți cu ochii voștri. O chestie, întotdeauna când vedeți brainrot, căutați lyrics și vedeți care sunt versurile, după aia le puneți pe Google Translate în limba italiană sau în limba în care sunt și după aia vedeți ce înseamnă, verificați, iar apoi anunțați ceilalți din jurul vostru. Niciodată să nu mai spuneți aceste chestii de brainrot. Iar întotdeauna când vedeți un brainrot, nu uitați să comentați, să spuneți, să verifice acele cuvinte care înseamnă. Cei care au fost la tralarelo tralala până acum au făcut o chestie foarte urâtă, iar cei care și-au cerut scuze, felicitări celor care nu pare foarte rău de voi. Acesta a fost trendul, a fost rantul de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Vă urez o zi plăcută și nu